Hello, continuăm seria tagurilor comune. În sesiunea de azi o să avem câteva taguri speciale, unul dintre ele fiind cel de imagine. Hai să povestim un pic despre conceptul acesta. O să deschid VS Code. După cum vedeți, mi-am făcut deja un folder rădăcină. O să-mi adaug un fișier HTML. O să-mi creez o structură standard de fișier. Hai să modificăm titlul, să zicem taguri comune. Partea a doua. Așa, și să punem și un heading 1. Salvez fișierul, o să mi-l verific în browser. Așa, găsesc titlul principal. O să vorbim despre tagul de tip imagine, care diferă un pic față de toate celelalte taguri pe care le-am folosit până acum. Până acum, tagurile erau ceva de forma deschidem un marcaj, scriem ceva text, închidem marcajul. Ei, tagul de tip imagine nu are nevoie de closing tag. Dacă eu să-i pun, tagul este img de la image, evident, vedeți că nu are un closing tag de image. Și editorul încearcă să-mi închidă următorul tag fără să mi-l recunoască, dar nu am nevoie să pun closing tag de image. Motivul pentru care nu am nevoie de acest tag este chiar faptul că nu am ce să marchez. Aici marcam o secțiune de text ca fiind de aici începutul titlului principal, aici sfârșitul titlului principal. În cazul unei imagini, nu am nevoie să marchez efectiv o bucată de text, pentru că în locul tagului respectiv o să vină efectiv imaginea. Da? Deci, aceste taguri se cheamă self-closing tags. Nu am nevoie să le închid. În schimb, foarte, foarte important, am nevoie să îi spun de unde să-mi încarce acea imagine. Și acum am mai multe posibilități. Da? Prima posibilitate ar fi aceea de a-mi încărca o imagine de pe internet sau să mi-o descarc pe calculatorul meu, în proiectul meu, și să încerc să o încarc de acolo. Haideți în prima fază să încărcăm o imagine de pe internet. O să mă duc pe Google Images. Să căutăm, nu știu, piglets. Și așa îmi plac mie porcușorii. O să găsesc o imagine. Asta mi se pare perfectă. Uite, asta e chiar mai faină. E un pic pixelată. Sunt cam toate pixelate. Hai să găsim repede una mai bună. Asta pare în regulă. Click dreapta, pot să dau, ca să-mi dau seama care este linkul către imagine, pot să dau click dreapta, Open Image in New Tab și aici sus pot să văd adresa către resursa aceasta. O să copiez acest link și o să-l pun ca și valoarea atributului sursă. Da. Deocamdată ignorăm acest alt. Ce este important este că în momentul în care salvez și încarc în browserul meu pagina, o să mi se încarce această imagine. Sigur, este foarte mare, o să pot eu să o redimensionez, însă important este faptul că această imagine nu este în fișierul meu, nu este în folderul meu, nu este pe calculatorul meu, ci este pe internet. La fel ca și cu linkurile, cu Ancora, tagul despre care am vorbit în sesiunea trecută, în momentul în care am HTTP sau HTTPS în fața unui link, eu de fapt îi zic browserului că vreau să-mi încarce acea resursă de pe internet. Da? Bun. De ce folosim atributul alt? Vine de la alternative. Da? Eu îmi pun în pagina mea o resursă care nu depinde de mine. Da? Am luat-o de pe un site, undeva de pe internet. E posibil ca la un moment dat proprietarul acelei imagini să o șteargă sau să o modifice, să aibă o altă denumire. Da? În momentul în care eu să simulez lucrul acesta punând un 1 la sfârșit. Cu alte cuvinte, calea către această resursă de pe internet, în momentul acesta nu mai este validă. Da? Dacă îi dau save și o să pun ca și text alternativ piglets save, în momentul în care browserul nu reușește să încarce acea resursă, îmi apare textul alternativ.
Asta este util din mai multe perspective. Odată că pentru privitorul, pentru utilizatorul care îmi privește pagina, dacă nu se încarcă imaginea, ar putea să-și dea seama că hey, acolo ar fi trebuit să fie o resursă cu acea imagine. Și doi, pentru motoarele de căutare care pot înțelege conținutul imaginii din textul alternativ, atâta timp cât el este sugestiv. Bun, să mergem mai departe. Vreau să iau această resursă și să o descarc la mine pe calculator. Da? O să-mi fac un folder nou în folderul rădăcină. Hai să punem imgs, da? Images. Și vreau să-mi salvez această imagine pe calculatorul meu. Click dreapta, Save Image As și o să mă duc în proiectul meu. Așa. În folderul Images, Save. Ar trebui să am o denumire mai friendly. Hai să-i zicem cu F2 redenumesc fișierul piglets.jpg. Ei, ca să încarc această resursă nu de pe internet, ci de pe calculatorul meu, trebuie să folosesc aceeași logică pe care am folosit-o în sesiunea anterioară la ancore. Da? Trebuie să-i zic calea din fișierul meu, index.html, către imaginea mea. În cazul acesta trebuie să-i zic vreau să te duci în folderul images, imgs, slash, și de acolo vei găsi fișierul piglets.jpg. Editorul mă și ajută și îmi sugerează această denumire. O să-i dau Save. În momentul acesta o să mi se încarce imaginea din calculatorul meu. Da? Bun. Important. Hai să mai creăm o nouă pagină de HTML. De data aceasta într-un folder HTML. Da? Deci o să creez un folder HTML. În el o să creez un fișier. Hai să zicem animals.html. Da? Deci în momentul acesta, în proiectul meu, am două foldere, folderul images și folderul HTML, și am două fișiere de HTML, index.html, în folderul rădăcină și fișierul animals.html în folderul HTML. De asemenea, în folderul images am imaginea mea cu purcelușii. Da? Bun. Îmi creez în fișierul animals.html, o să-mi creez un fișier standard. Da? Hai să zicem, titlul este animals. Ok. O să punem și un titlu principal, tot animals. Și o să vreau să folosim noțiunile din sesiunea anterioară, de pe index.html, acum, să mă duc către ancoră, vreau să mă duc către fișierul meu animals.html, da? O să pun aici între opening tag și closing tag go to animals page. Așa, și calea către fișierul meu o să fie, da, în cazul ăsta, din fișierul index.html, trebuie să mă duc în folderul HTML slash animals.html, fișierul meu. HTML. Ok. Save. O să dau un refresh paginii mele. Linkul meu o să apară aici, nu vă faceți griji, în viitor o să putem să aranjăm lucrurile astea mai user-friendly. Ok, dacă dau click pe linkul acesta, mă duce pe pagina Animals. Ce voiam să vă arăt? Faptul că dacă pe pagina aceasta, animals.html, vreau să fac un link, da? Hai să separ ecranul în două. Vreau să fac un link către fișierul piglets.jpg, o să trebuiască să folosesc, desigur, tagul image, însă o să folosesc și tot așa, piglets. În sursă, da, eu trebuie să-i zic acum browserului, relativ la fișierul meu animals.html, pornind de aici, cum ajung la fișierul meu piglets.jpg. În cazul acesta, eu sunt în folderul HTML. O să trebuiască să-i zic că va trebui să urce un nivel în ierarhia de fișiere, da?
După care, după ce a urcat un fișier, trebuie să selecteze, să aleagă folderul images, după care de acolo să aleagă piglets.jpg ca și resursă. Dacă îi dau save, în momentul acesta, în pagina animals.html o să mi se încarce resursa aceasta. Atenție, dacă nu folosesc calea corectă, da? Dacă nu folosesc acel simbol ca să menționez faptul că trebuie să urce un nivel, practic, sub forma aceasta o să-mi spună că eu sunt în folderul HTML, ar trebui să găsești la rândul tău în acest folder un alt folder care se cheamă images și acolo un fișier piglet.jpg. Da? Este foarte, foarte importantă calea din fișierul meu către fișierul resursă. Bun. Dacă, evident, calea este greșită, să zicem că am pus calea greșit, o să mi se încarce, în loc de imaginea asta a mea, textul alternativ. Da? Atâta pentru sesiunea de azi. Am folosit tagul de imagine. Am folosit o imagine de pe internet în primă fază, după care am folosit o resursă de la noi de pe calculator. Da, tagul, imaginea a folosit o cale către o resursă de pe calculatorul nostru și ați văzut diversele modalități de a lega acest fișier. Da? Odată, navigând din folderul rădăcină către fișierul image și pe de altă parte, invers, navigând din fișierul animals.html către folderul images și resursa mea piglets.jpg. Acest mecanism o să-l vedeți că îl folosim și la Ancora. Însă atâta pentru sesiunea de azi. Ne vedem la următoarea. Mulțumesc pentru atenție. La revedere!